Da, mișto, nu? Așa arată și cu pisica. Ok. Dar nu înțeleg cum se aude avionul pe fundal. Astăzi avem la review un DJI Mic. Ce este acesta? Deci calitatea noastră audio este foarte proastă, care ați și văzut. Așa că ne-am gândit să iau două microfoane wireless de la DJI sau DJI, în fine, poate pronunț greșit, puteți să-mi lăsați un comentariu mai jos. Este varianta de top și se bate cap în cap cu microfoanele de la Rode. Mie mi-a plăcut asta mai mult și am zis să văd cum sunt, așa că nu o să vă țin prea mult, hai să intrăm în detalii, în unboxing. Ok, deci cutia vine așa, este o cutie mică, ca diferență cu palma mea, deci e aproape cât palma mea. Avem niște poze aici de prezentare la ce poate fi folosit, deci poate fi folosit la telefon și la cameră. Și aici niște detalii tehnice, dual channel recording și avem 250 de metri transmisiunea, deci ar trebui să mă aud normal cu emițătorul la 250 de metri de microfon. Bateria e până la 14 ore, ține până la 14 ore și cam atât, cred. Hai să vedem mai departe. Am deschis invers asta de aici și vedem ce super mișto ambalat. Deci avem o husă pentru el. Astea sunt actele. Pisica moartă, cum zicem noi în România. Așa. Hai să le pun aici, să le vedem pe toate. Deci două pisici moarte. Un cablu Type-C to USB și aparatul în sine, care teoretic ar trebui să fie foarte sturdy, din ce am văzut pe internet. Facem și un pic de ASMR, Ia. Da. Chiar se vede că e un pic alt nivel. Deja are un pic... n-are smudges. E de la care temperatura mai scăzută. Ok. Bip. Așa. Și astea sunt aparatele. Foarte tare. Deci deja ele vin încărcate. Ăsta este receiverul și astea două sunt microfoanele. Deci noi avem un case, da? Case-ul ăsta se încarcă la ăsta. Și de ce am ales modelul ăsta este că nu mai stai cu gândul că trebuie să încarci microfoanele, nu? Deci pur și simplu ai grijă să pui ăsta la încărcat noaptea și îți arată aici fix câte ore țin microfoanele. Deci ambele microfoane în momentul de față sunt 15 ore, iar ăsta mai are 3 linii. Deci receiverul nu știu cât ține, sincer, văd că scrie RX, nu știu dacă se vede, scrie RX. Bănuiesc că ar trebui să țină la fel ca microfoanele. Însă hai să vedem mai departe ce mai găsim aici. Uite, deci îți vine frumos. Ai cu Thunderbolt și cu Type-C, ca să poți să-l conectezi la telefon. Și ai și un cablu, ăsta l-am uitat să-l arăt, 3.5 pentru cameră. Deci poate fi conectat la absolut orice, ceea ce mi se pare super. E one pack deal. Așa, o să scot un microfon de aici. Da, și vine cu o chestie magnetică, care dacă și pot să scot de aici, așa, și să o pui pe sub haine
și pur și simplu pui, deci o să vă arăt imediat, dar e mișto că e magnetică asta, poți să-l pui pe orice suprafață magnetică care te poate ajuta din multe puncte de vedere și textura e foarte mișto, deci e un carbon ceva, imitație carbon, vă dați seama, cred, așa și da, e foarte mișto. Plus că el are și un buton de record, deci în caz că, să zicem, nu-ți mai merge transmițătorul sau orice, tu ai un backup, apeși pe record și el înregistrează separat. Ok, așa, sper că nu v-am spart timpanul, ăla e magnetul, să scoatem și receiverul, să ne uităm un pic la el și ăsta a fost setup-ul. Și acum deja merge microfonul. Super. Deci se arată nivelul în care vorbește acum și așa. Așa și deci ăsta e receiverul. Asta e celălalt microfon. Funcționează exact la fel ca celălalt, cum v-am arătat mai devreme. E moartă. Blooper. Deci cred că le bagi. Hai să vedem. Deci și hai să vedem, deci se vede și pe pisică care are două pârghii și aici la fel. Și băgăm aici, rotești odată și gata. Easy to use. Așa și așa arată când se conectează ambele microfoane. Deci se arată ce nivel iau practic și ce semnal au în același timp. Ok, deci nu prind și asta. Opa, screen locked. Unlocked. Ok, deci poți da și lock pe screen să unlock. Perfect. Ăsta îl prinzi pentru cameră. Deci prinzi ăsta și ăsta îl bagi pe cameră. Ok, și acum să intrăm un pic în adaptorul ăsta să vedem cum arată. Deci avem odată adaptorul de Android și odată adaptorul de iOS. Așa, într-un final am reușit să deslușim și noi cum scoatem asta și le băgăm la loc. Deci se bagă asta aici, după care îl bagi în telefon. Ok. Și cred că asta e tot. Să facem și un test, să vedem dacă chiar funcționează sau nu. Tai așa un pic. Deci, așa arată practic. Tu poți să-l pui și invers dacă vrei, dar na, o să fac un filmare cu un mic selfie practic. Deci, ca să audă, singura chestie care am făcut-o l-am scos din cutia lui. Cam așa se aude de aproape, așa se aude de la distanță. Deci acum îl țin la nivelul piciorului. După cum v-am explicat și în video, avem două opțiuni de prindere. Clipsul și pur și simplu prinzi de un tricou sau de ce ai nevoie. Și se aude bine, bănuiesc și sper. Și să vedem cum se prinde cu magnetul. Bagi magnetul pe sub tricou și bam. Ok, cam asta a fost, dragilor. Vă mai arăt încă o dată cutia. Așa arată cutia. Este foarte super calitativă, după părerea mea. Așa și foarte sturdy în același timp. Deci e, nu știu cum să vă explic. E foarte dură, foarte calitativă, se simte la mână și greoaie. Astea sunt pisicile, încărcătorul și jack-ul și le arunci pe toate bine mersi aici. Nu e niciun stres. Bagi cutia și îi dai la drum. Cam asta a fost. Vă super mulțumesc pentru susținere și să ne vedem la videouri din ce în ce mai calitative și mai bune. Ciao!